Au început probele orale pentru elevii de clasa a 12-a, se vor testa competențele lingvistice, iar elevii vor primi rezultatul nu printr-o notă, ci sub formă de nivel de competență. Aceștia susțin că probele nu i-au pus în dificultate și că le-au trecut ușor. Majoritatea au primit calificativ maxim. Mă consider pregătit. Cam de vreo 2 săptămâni lucrez bilete, am învățat lecțiile care erau de învățat și cam atât. Sper la tot ce e mai bun. Emoții? Ai emoții? Un pic, dar le stăpânesc și pot să fie bine. Mă aștept la o medie de, hai să zic, între 9 și 9.50. A fost ușor, e proba orală până la urmă. Mi-a picat un articol din lege. Să spunem ce stiluri sunt, să argumentăm, să facem un text argumentativ, a fost foarte ușor. Chiar dacă nivelul de dificultate al probelor orale nu este considerat unul ridicat, elevii spun că acestea sunt necesare înainte de a putea trece la probele scrise. Cred că sunt utile pentru că, până la urmă, limba română este vorbită de noi, o învățăm la școală din clasa 1, deci e normal să fie o probă preeliminatorie despre hai să vedem dacă pot să vorbesc sau nu în limba română suficient de bine. Cât despre emoții și probele de la BAC, care le vor crea probleme, părerile elevilor sunt împărțite. Însă cei mai mulți dintre ei se consideră pregătiți și spun că se vor descurca fără probleme. La matematică am emoții. Română. Română, 100%. Cele mai mari emoții le-am pentru proba de la matematică, pentru că simularea mi s-a părut mai grea și vrem să ne descurcăm normal și la ea. Elevii au planurile deja stabilite după ce vor promova examenul de bacalaureat. Cei mai mulți își doresc să urmeze cursurile universitare în România. Unii recunosc însă că iau în calcul să studieze în străinătate. După BAC o să mă pregătesc de admiterea la automatică. Mă gândeam să dau la arhitectură. O să merg la facultate. Ce-ți aleg? Vreau să merg la fizică teoretică. Probabil chiar aici în România.